vedea treaba asta, vor înțelege că e autentică treaba la tine. Tu chiar ești pasionat de treaba asta. Pentru tine e chiar important. Și în al doilea lucru, vor înțelege puțin din focul inimii tale, din dorința sufletului tău, din ceea ce e important pentru tine și vor respecta treaba asta. Și ca să închei treaba asta, merg la înmormântări în ultima vreme și am fost la vreo 2 sau 3 care am auzit următoarea mărturie și mi s-a părut așa extraordinară. Copiii vorbeau despre părintele care murise, mama sau tatăl. Și spuneau, asta mi s-a părut extraordinar, nu era necrolocitat, ci ei povesteau. Ne aducem aminte cum în crucea nopții l-auzeam pe tatăl, rugându-se cu glas tare pentru noi copii. Ne aducem aminte pe mama care noi dormeam și ea continua să se roage și de multe ori o găseam cu ce nu